2026 a adus pentru campionatul mondial de raliuri unul dintre cele mai frumoase începuturi de sezon din ultimii ani. Veniri interesante, reveniri spectaculoase și etape ce au adus aminte de vremurile bune. Astăzi o să discutăm despre primele două etape ale unui sezon 2026 al VRC ce se anunță foarte promițător. Salutare tuturor, numele meu este Fabian și sunt redactor, editor și administrator al Apex Motorsport News și bine ați venit la emisiunea noastră tip podcast numită Poveștile Motorsportului. Astăzi avem un subiect mai special, dat fiind faptul că și sunt singur, și anume primele două luni și în principiu primele două etape ale campionatului mondial de raliuri, sezonul 2026, aceste raliuri fiind Monte Carlo la sfârșitul lui ianuarie și Suedia la mijlocul lui februarie. Însă, înainte să încep să discut despre, sau să vorbesc mai bine spus, despre aceste raliuri, aș vrea mai întâi să fac o recapitulare. Iar dacă până acum v-au plăcut toate podcasturile noastre și ați dori să mai vedeți asemenea content pe canalul nostru, nu uitați să apăsați pe butonul de subscribe și să apăsați clopoțelul, bineînțeles, dacă doriți să fiți notificați cu privire la apariția unui nou episod al emisiunii noastre tip podcast. Așadar, să începem cu recapitularea. Ce s-a întâmplat la sfârșitul sezonului 2025? Ei bine, mai multe lucruri majore. În primul rând, să începem cu Toyota, unde Sébastien Ogier a câștigat cel de-al 9-lea titlu de campion mondial, după un sezon part-time foarte reușit, în care a profitat de două lucruri majore. 1. Sistemul de punctaj, el fiind foarte bun și constant, nu numai pe parcursul unui raliu, ci și în ziua de duminică, pentru că și acolo, o să vă explic puțin mai încolo, sunt niște puncte extra pentru cel ce este cel mai rapid, atât în toată ziua de duminică, cât și în proba finală a raliului numit Power Stage. În același timp, Elfyn Evans, galezul, a obținut, dacă nu mă înșel, cel de-al 5-lea titlu de vicecampion mondial, un titlu care, din punct de vedere optimist, pare o realizare de lăudat, de apreciat, mai ales că disciplina raliurilor în motorsport este una dintre cele mai dure din lume, dar ca și mod pesimist, să spun așa, nu este un lucru care, să spun așa, dă bine moralului, care aduce un bine moralului, mai ales pentru Elfyn, care s-a luptat cu piloți precum Ogier și Rovanperä de-a lungul acestui deceniu, să spun așa. În același timp, dacă tot vorbeam despre Rovanperä, după două titluri mondiale obținute în 2022 și 2023, implicit primii 2 ani ai erei hibrid, pentru că aceasta s-a terminat după 2024, a decis să se retragă prematur din campionatul mondial de raliuri la sfârșitul acestui sezon, adică 2025, și să urmeze o carieră în monoposturi. El concurând până acum, dacă nu mă înșel, în serii oceaniene, să spun așa, de monoposturi și urmând în acest an, 2026, să concureze în campionatul japonez de monoposturi, cea mai înaltă disciplină, și anume Super Formula. Această plecare a adus o pierdere enormă campionatului mondial, pentru că Rovanperä chiar era un pilot tânăr, un pilot foarte rapid, un pilot carismatic în paddock
și în același timp a obținut victorii foarte importante pe parcursul carierei. În 2025 chiar obținuse victoria la cursa de casă după ghinioanele din ultimii ani, iar acesta a mai, să spun așa, arătat cu degetul spre ușă în trecut, când în 2024 a decis să nu mai participe ca full-timer în VRC alături de Toyota, ci ca part-timer, împărțindu-și anul nu numai cu raliuri, dar și cu competiții cum ar fi de drift sau chiar de Porsche care la cap, pentru a înțelege ce înseamnă competițiile pe circuit și unde să se orienteze în viitor. Iar la monoposturi are în continuare tot sprijinul Toyota. În același timp, copilotul său, Jone Helttunen, a fost nevoit să părăsească VRC-ul, dar în același timp nu a mai dorit un job în VRC și va lucra la noul proiect Toyota din campionatul american de raliuri, ARA, American Rally Association, proiect Toyota cu o nouă mașină numită Corolla RC2, deci cu un Rally 2 kit, să spun așa. Un proiect foarte interesant și o figură care va aduce un plus de moralitate și de experiență în ceea ce privește echipa din campionatul american. De asemenea, s-a mai anunțat și plecarea lui Ott Tanak, care nu a plecat cu gândul la a face o altă carieră, fiind puțin mai în vârstă decât Rovanperä și campion mondial, dacă nu mă înșel, în era VRC+. A decis să își ia un an sabatical, adică să nu mai participe deloc. Consider că unul dintre motivele acestei plecări, să spun așa, este și faptul că Hyundai a cam regresat în ceea ce privește echipa în sine, mașina, victorii, chinuindu-se să se mai apropie de lupta la titlu. Neuville obținând titlul în 2024, Tanak iar fiind printre cei care au ratat acel titlu la mustață. În 2025, dacă nu mă înșel, a câștigat decât un singur raliu. Este în același timp și pierderea lui Ott Tanak a adus, să spun așa, o gaură foarte mare la clasa regină, Hyundai nevoind să își găsească al treilea pilot. În același timp, această căutare pentru al treilea pilot a devenit un subiect de discuție și mai mare decât cel al anului trecut, în care Hyundai l-a transferat pe Formol de la M-Sport după un an extraordinar la, bineînțeles, la Hyundai, la formația din Azenau, iar în acest sezon se anunță niște switch, s-au anunțat, bineînțeles, iertați-mă, niște switch-uri importante. În primul rând, campionul mondial VRC2 din 2025, Oliver Solberg, împreună cu copilotul său, Elliot Edmondson, au umplut posturile, să spun așa, vacante de pilot și copilot, lăsate libere de Rovanperä și Helttunen. Solberg chiar și-a meritat revenirea în categoria recină. Și de ce spun revenirea? Pentru că aceștia au mai participat, dacă nu mă înșel, și în Solberg a mai participat în 2021 și în 2022 alături de Hyundai, niște sezoane care au lăsat de dorit, niște sezoane în care Oliver chiar a fost jos din punct de vedere moral și bineînțeles acest lucru i-a adus retrogradarea în VRC2. Skoda Motorsport și proiectul, bineînțeles, Fabia RS Rally 2 împreună cu echipa Toksport l-au salvat dintr-o potențială gaură, să spun așa, în carieră, dintr-o potențială încheiere a carierei într-un mod trist. De asemenea și cu susținerea tatălui său. Toată familia Solberg a fost mai mult așa orientată spre lumea raliurilor. Știu că și mama sa, Pernila, este în bordul FIA, dacă nu mă înșel. Chiar s-a dovedit a fi o mutare foarte interesantă și o mutare necesară și crucială din partea Toyota. Și să nu uităm, Oliver Solberg la debutul cu Yaris Rally 1 a câștigat fără drept de apel etapa din Estonia anul trecut, cu pregătire, dacă nu mă înșel, maxim 2 săptămâni.
o performanță ce a șocat întreg paddock-ul, pentru că nu toți ne așteptam să câștige, ne așteptam mai mult să obțină un podium sau să se lupte acolo cu fruntașii, mai ales că a fost o luptă și cu piloții Hyundai Motorsport, pentru că a fost etapa la care Toyota a făcut un pas greșit față de Hyundai și Oliver chiar a capitulat foarte bine, chiar a impresionat prin stilul său unic de pilotaj. Lumea începe să spună deja despre Elliott Edmondson că seamănă cu Phil Mills, fostul navigator al tatălui lui Oliver, Peter Solberg. Foarte interesant această mutare. De asemenea, hai să vorbim puțin despre ce s-a întâmplat la Hyundai, pe lângă faptul că la Toyota Ogier rămâne același line-up și Ogier va contesta 10 etape din 14 cu suportul Red Bull. Red Bull apare din nou pe mașina sa, GR Yaris Rally 1. La Hyundai, după multiple discuții, multiple zile, zvonuri, etc., că pe cine ia pe Griazin, ia pe Sesks, ia, etc., Hyundai a decis să nu mizeze în 2026 pe un pilot tânăr, ci să mizeze pe 3 piloți care au făcut istorie, au scris istorie în VRC și au experiență în VRC, piloți mai în vârstă. Și anume, 1. Hayden Paddon împreună cu John Kennard, care au obținut în 2023 și 2024 două titluri de campioni europeni la rând, într-un Hyundai i20N Rally 2. SAP Calapi, ce o să vorbesc despre el mai târziu, împreună cu, surpriză, Annie Melkonen, dublă campioană mondială la raliuri în VRC 3 și în VRC 2 cu Sami Paiari. O să vorbesc despre asta din nou mai târziu. Și Dani Sordo. O să vorbesc despre Dani Sordo când o să debuteze în alt episod. Hai să ajungem și la M-Sport, mă scuzați. M-Sport care a trecut printr-o schimbare radicală și este pe cale să încheie la sfârșitul lui 2026, după mai multe zvonuri, parteneriatul cu Ford, care a ținut timp de multe decenii. M-Sport a venit anul acesta cu un line-up full-time format numai din echipaje irlandeze. Deci pe lângă investiția Safety Culture a decis să accepte, să spun așa, investiția, nu știu dacă spun clubului sportiv, hai că spun așa, Motorsport Ireland Rally Academy. Joshua McLean și Eo Intrisi vor continua și în acest sezon pentru al doilea an la rând în VRC1 alături de M-Sport. Un cuplu care a avut un prim an mai, să zic așa, mai sluggish, mai mediocru, dar un prim an de adaptare. În același timp, echipajul nu a fost unul de top, mai ales în VRC2 sau RC mai tot timpul și așteptările chiar sunt mari. Iar Rich Millener și echipa sa anul ăsta au venit cu o surpriză și anume, hai să dau și un pic de backstory. Acum vreo 10 ani a apărut în lumea raliurilor un anume John Armstrong. Iar John Armstrong, în ciuda unui debut, să spun așa, mai scârțâitor într-un Fiesta R5, dacă nu mă înșel, și în mondial, și dacă nu mă înșel și în campionatul național britanic, dacă nu mă înșel, voi să mă corectați în comentarii, pentru că este prima oară când fac un astfel de monolog, un podcast de genul. A decis să revină în lumea simulatoarelor și să obțină un titlu mondial pe simulator, pe jocul, bine, nu pot să zic neapărat 100% un simulator, pentru că era, bineînțeles, jocul de la Kiloton, care are mai multe flozuri, să spun așa. Acest lucru i-a adus atât pilotaj, să spun așa, în campionatul junior pentru câțiva ani, cât și parteneriatul cu EA Sports, ce a ajutat la
developmentul jocului realizat în parteneriat cu VRC-ul, și anume EA Sports VRC, ce din păcate, după cum bine știți, dacă cunoașteți lumea sim racing-ului, a avut suport, update-uri și DLC-uri doar în anii 2023, 2024 și prima jumătate a anului 2025, când parteneriatul s-a oprit brusc aproape de raliul Acropolis, dacă nu mă înșel. Anyways, John Armstrong în ultimii câțiva ani a participat în campionatul european, fie cu Eoin Trisi, care acum este copilotul lui Josh, fie cu Shane Byrne. Iar parteneriatul cu Shane Byrne a fost unul foarte bun, obținând 2 victorii, atenție, anul trecut. Prima la cursa, nu pot să zic de casă, dar cea mai aproape de casă, în raliul Ceredigion, la începutul lui septembrie, etapă de asfalt. Și cu un ritm foarte impunător, timp extraordinar în condiții de ploaie și așa mai departe. Și a doua victorie în title decider-ul de la Croația. Atenție, John Armstrong a fost unul dintre pretendenții la titlu, alături de echipajul Andrea Mabelini și Virginia Lenzi și Mico Marcic, Simon Gospodarcic. Și Mico și Simon câștigând titlul european. Dar John Armstrong a profitat de, să spun așa, lipsa de ritm pe care a avut-o Mico, de abandonul lui Mabelini și a câștigat raliul Croației magistral. De asemenea, acest raliu a fost și cu probe din VRC și cu probe noi. Un raliu la care, dacă ați citit în trecut pe apexmotorsportnews.ro, au participat și 2 echipaje de piloți români, Simone Tempestini Sergiuitu și Norbert Maier Francesca Maier, ambii, dacă nu mă înșel, obținând chiar top 10. Simone chiar obținând locul 2 în Power Stage și câștigând pentru echipa MRF Tires titlul la echipe, în fața chiar a echipei M-Sport, la echipa pentru care a concurat John Armstrong plus Rumet Jurgenson, dacă nu mă înșel, campionul mondial al JVRC din anul precedent, 2024. Iar John Armstrong completează acest line-up foarte interesant, lăsând la o parte un anume Grégoire Munster. Grégoire Munster și lui Luca au participat doar la prima etapă a sezonului, cea din Monaco. Grégoire având să spun așa, o relație de prietenie, un parteneriat strâns cu grecul Jordan Serderidis, cu care, dacă nu mă înșel, și în această iarnă au participat atât la Rally Raid-ul sau ceva de genul Rally Raid-ul Keniei, clasic, organizat la fel în parteneriat cu MRF Tires, și în același timp la raliul Dakar, unde au abandonat cam foarte devreme și au participat tot cu M-Sport. Dar Munster avea să participe decât la prima etapă a sezonului, cea de la Monaco Monte Carlo, iar după aceea, din ce s-a mai înțeles, a început să testeze pentru Hyundai, dar fără un loc garantat, iar la raliul Suediei a fost printre reporterii VRC, să spun așa, chiar în ultima zi, dacă nu mă înșel, pe prima buclă, dacă așa. Deci cam asta ar fi line-up-ul în Rally 1, VRC. La VRC 2 s-au schimbat mai multe lucruri. A apărut Lancia, deoarece Stellantis a migrat de la Citroen la Lancia, iar Lancia a adus în echipă pretendenții de anul trecut la titlul mondial pe lângă Solberg, și anume Nicolae Griazin și Constantin Alexandrov, dacă nu mă înșel, și Johan Rosel, mă scuzați, cu Arnaud Duran, dacă nu mă înșel, voi să mă corectați. Lancia chiar a venit cu o mașină foarte interesantă, Y Rally 2, după ce au debutat anul trecut Y Rally 4 și a devenit din ce în ce mai popular în etapele europene și naționale. Iar acest Y trebuia să concureze, bineînțeles, cu modelele de top, cum ar fi Yaris, Fabia și tot tacâmul.
Au fost destule reveniri interesante dacă este să discutăm despre venirea la raliul Monte Carlo, mai ales la VRC2, cea mai notabilă aș spune chiar Christopher Ingram, singurul pilot din istorie care a câștigat atât campionatul european cât și cel britanic. Chris, care a revenit după o pauză de un an, exceptând raliul Zlin al Cehiei, unde a concurat pe mașina lui Bogdan Cuzma, Fabia Rally 2, care avea, bine, dacă vă amintiți, numere de România. Și în același timp, chiar dacă nu mă înșel, a obținut un top 5 foarte bine meritat într-o nouă mașină, Yaris Rally 2, asta, luată din Polonia, dacă nu mă înșel. Dar hai să trecem la Monte Carlo și să spun în primul rând povestea cea mai intrigantă, pentru că n-am spus-o. Așa cum am spus mai devreme, Hyundai a venit cu 3 piloți part-time în acest sezon: Sordo, Lappi și Pedon. Pedon, după o absență de 8 ani din clasa de top a campionatului mondial de raliuri, a fost readus de Hyundai pentru sezonul 2026. A meritat din plin această șansă pentru că, așa cum am spus mai devreme, a câștigat 2 ani consecutiv, 23-24, titlul european. Iar raliul Monte Carlo nu avea să fie cea mai bună alegere pentru Hyundai de a-l plasa pe Pedon împreună cu Kenhardt în a 3-a mașină. Și haideți să vă explic de ce. Pentru Pedon, cursa de la Monte Carlo reprezintă cea mai dificilă din viața și cariera sa, atât mentală cât și profesională, pentru că în 2017, dacă nu mă înșel, într-o probă specială pe timp de noapte, Pedon pierduse controlul mașinii pe o porțiune cu gheață neagră și lovindu-se de un taluz. Din păcate, în acel loc se afla un spectator, dar într-o zonă neautorizată, care a fost lovit de către Pedon și mașina așa și a decedat pe loc. Acel accident îl marcase profund pe Hayden, iar el recunoscând deschis faptul că nu a vrut niciodată să se mai întoarcă la Monte Carlo să concureze, însă 2026 avea să schimbe acest lucru. El a decis să nu fie ei în sine, Pedon și Kenhardt au decis să nu fugă de provocare. Cursa în sine a fost brutală, dar au decis să abordeze pas cu pas. Iar aceștia au terminat raliul, chiar dacă în proba 12-a au alunecat de pe traseu într-o zonă înzăpezită, unde spectatorii, din câte știu, au așteptat timp de chiar 4-5 minute să revină pe șosea. Iar la finalul raliului, chiar dacă a terminat în afara top 10, pe locul 11, Pedon a recunoscut că se simte de parcă i-a fost ridicată o greutate uriașă de pe umeri, a fost o lecție reală despre cum să înfrunți cele mai profunde frici și, deși la nivel sportiv a fost o cursă de supraviețuire, la nivel uman a fost probabil cea mai mare victorie a mentalului și a carierei sale recente. Iar ca să ajungem, hai să vorbim în sine despre tot Monte Carlo, pentru că m-am amestecat și chiar îmi pare rău pentru cei care se uită și nu vreau să dezamăgesc din nou, spun, este prima oară când fac așa ceva. Ediția 94, dacă nu mă înșel, la raliului Monte Carlo, desfășurat între 21 și 25 ianuarie, nu a fost doar o simplă etapă de deschidere a acestui sezon. A fost un teatru al extremelor, un creuzet în care s-au bătut recorduri vechi de decenii și s-a scris o nouă istorie, s-au scris noi file de istorie. Anul 2026 în sine, pentru că am uitat să spun chestia asta, uitați, sunt foarte uituc. Când am foarte multe idei și foarte mult lucruri de spus, sunt uituc. 2026 reprezintă ultimul an cu actualele regulamente. Deci echipele au aruncat în luptă tot ce au avut mai bun pentru acest sezon, pentru că în 2027 totul se schimbă. Așa cum am spus, M-Sport s-ar putea să vină să
ori să nu mai participe, ori să nu mai fie cu Ford, ori să fie cu Ford, sunt tot felul de zvonuri. Hyundai la fel, tot înclină spre mutarea la Rally 2 pentru că noile mașini VRC27 vor fi foarte apropiate de cele Rally 2. O să vorbesc despre asta ori pe apexmotorsportnews.ro ori într-un alt episod ca să nu mai cumulez. Iar, să spun așa, Rally-ul Monte Carlo a adus surprize monumentale. În primul rând a fost dominație și umilință, nu dominat, umilință totală din partea Toyota Gazoo Racing, care nu numai că au completat primele 4 poziții ale clasamentului general, ci și-au fost la depărtare minute în șir față de pretendenții de la Hyundai care au avut probleme mecanice sau electronice, mai ales la mașinile lui Neuville și lui Formeau, dacă nu mă înșel. Iar acest raliu a fost câștigat surprinzător de cine credeți? Oliver Solberg, care la debutul cu Toyota într-un sezon full-time, ca să nu așa, la doar 24 de ani, 4 luni și 2 zile, a spart recordul deținut anterior de Sébastien Ogier, iar performanța sa a fost catalogată drept senzațională de toată lumea. Chiar și Ogier a simțit nevoia să îmbrățișeze familia Solberg, să-i fie aproape lui Oliver în această călătorie, să spun așa, către victorie. Ogier neputând nici măcar să se apropie de Evans, care a terminat pe locul secund și a fost cel mai rapid dintre toți pretendenții Rally 1 în ziua de duminică și pe Power Stage, dacă nu mă înșel. De asemenea, acest raliu a adus un eveniment negativ pentru M-Sport Ford, fiind primul raliu, dacă nu mă înșel, în peste 22-24 de ani, ceva de genul ăsta, în care M-Sport nu a mai reușit să mai puncteze, toți 3 piloții abandonând. Munster a avut problemă mecanică la începutul ultimei zile, iar Josh McLaren și Jordan Armstrong au avut ambii accidente pe proba Col de Braus. Foarte, foarte periculoasă cea probă, plină de gheață, mai ales în zona urcușului, printre ace de păr acute. Foarte, foarte tristă această etapă, dar un debut de ținut minte, mai ales pentru John Armstrong, care, dacă nu mă înșel, chiar era în top 6 dacă ar fi terminat raliul și chiar cel mai bun constant față de piloții M-Sport și nu numai. Știu că în primele zile John Armstrong se bătea chiar și pentru podium, mai ales pe probe cu gheață, slash, asfalt umed, tot un mix care nu s-a mai văzut la Monte Carlo de 10-15 ani chiar. Hai să vorbim un pic și tehnic. Echipa campioană, Toyota Gazoo Racing, a venit cu actualizări vizibile, a prezentat un nou design exterior, livery a renunțat la monocromia anilor trecuți, pentru că, după cum bine știți, nu am mai avut un livery multicolor pe GR Yaris de la finalul lui 2023. Am avut doar o dominanță de negru și în 2025 în raliurile europene am avut acel gri, să spun așa, gri și negru. Așa cum am spus, Sébastien Ogier beneficiază și de sponsorizarea Red Bull față de M-Sport, care nu o mai are anul ăsta, bazându-se pe sponsori precum, așa cum am spus, Safety Culture și Motorsport Ireland Rally Academy. De asemenea, au repoziționat elementele aerodinamice laterale, numite winglets. Ele acum sunt montate mai jos și orientate în sus, pentru apăsare aerodinamică mai eficientă. Iar de asemenea, Toyota a testat mașina fără priză de aer pe plafon, lucru cu care au venit și la Monte Carlo și în Suedia, pentru că, bineînțeles, ai nevoie de acel roof scoop doar în raliurile călduroase, să spun așa, unde ai temperaturi și de 40-50 de grade în cockpit. Ei bine, astea fiind raliuri de iarnă, Monte și Suedia, nu prea era nevoie de așa ceva. Iar în locul ei, să spun așa, inginerii au instalat un canal NACA
pentru avantaj aerodinamic care crește viteza maximă pe secțiunile rapide. La M-Sport a venit cu upgrade-uri foarte interesante, modificări la prizele de aer, ce au fost înlocuite cu canale NACA discrete. Răcirea a fost sacrificată pentru eficiență aerodinamică. Este o investiție ce nu știm dacă e o investiție sau cheltuială și vom realiza ușor pe parcurs. Iar Hyundai nu a venit cu niciun upgrade, nicio modificare, a rămas la fel, vanilla, sort of, dar au venit cu probleme de, nu pot să zic fiabilitate, dar mai mult pe partea electronică decât pe cea mecanică. Iar ca anvelope am avut patru mari seturi, tipuri de seturi. Soft pentru asfalt uscat și temperatură încălzită, nu prea folosit. Super soft pentru asfalt foarte rece sau umed, destul de folosit. Zăpadă sau pneu de zăpadă pentru zăpada proaspătă și zăpadă cu ținte, supranumit și studded, pentru zăpadă bătătorită, gheață bătătorită, gheață neagră, slash frig, tot acâmul. Iar vremea s-a schimbat de pe o zi pe alta. Joi și vineri s-a mers pe soft, super soft plus un mix de zăpadă. Sâmbătă și duminică zăpada a impus și folosirea pneurilor cu ținte și a fost un haos. Așa cum am spus, Toyota Gazoo Racing a avut un weekend extrem de dominant. Oliver Solberg, după ce a cucerit poziția de lider după primele probe în ziua de joi și după o performanță magistrală chiar în a doua probă, unde pe o porțiune cu gheață sau chiar a fost cu zeci de secunde mai rapid decât urmăritorii săi. O realizare foarte importantă și un punct de vedere adus, pentru că nimeni nu știa că Oliver Solberg o să se descurce la fel de bine ca pe macadam și pe asfalt și pe zăpadă. Mixul ăsta, ceea ce a adus un mare șoc în paddock. Ca să vorbim un pic și despre Rally 2, Lancia a venit cu această mașină YHF, dar piloții au greșit, bineînțeles, pe probele speciale. Dar ceea ce aș considera istoric ar fi că Lancia, la evenimentul de debut, a câștigat un clasament, să spun, într-un clasament, și anume în clasamentul de Super Sunday, Super Duminica, cu cel mai bun timp cumulat doar pe ziua de duminică obținut de Johan Rossel și Arnaud Dunot. În același timp, după 3 ani consecutivi în care Johan a câștigat la VRC2, de data aceasta, în acest an, a fost timpul și fratelui său, Reo Rossel, care a pilotat vechiul C3 Rally 2 alături de echipa 2C Junior Team, dacă nu mă înșel. La fel, a profitat de greșelile celorlalți, mai ales că el nu avea pace-ul pe care l-avea fratele său sau chiar Nicolae Griazin și așa mai departe, și a obținut victoria. De asemenea, o altă performanță de notat la VRC2, Artur Pelamorg, care anul trecut a concurat în Rally 3, dar nu cu Fiesta, ci cu Clio în campionatul național, în campionatul mondial, și a obținut rezultate foarte bune. Un podium într-un i20N, atenție, i20N Rally 2, care da, e o mașină bună pe asfalt, dar e o mașină care nu prea mai este folosită în campionatul mondial, mai mult în cel european, să spun așa, de către piloți mai mari precum Simon Wagner, de exemplu. Iar, bineînțeles, au fost și plângeri, mai ales din partea lui Ogier, despre pneurile Hankook și aderența pe zăpadă și gheață, pentru că n-au mai fost asemenea condiții constante de gheață, așa cum am spus, de foarte, foarte mulți ani. Iar aceste condiții și poziționarea, să spun așa, pe traseu a fiecărui echipaj a adus o surpriză colosală. Despre ce vorbesc? Păi, în primul rând, M-Sport Poland a adus la mașina Ford Fiesta Rally 3 Evo un nou pachet
de upgrade-uri numit Performance Spec, care a fost instalat mai ales pe mașina campionului mondial în titlu, Matteo Fontana. Matteo Fontana a beneficiat de nu numai mașină mai ușoară, cu un top speed mai redus, cu mai puțin cai putere, în jur de 235, cam așa, și de ordine de start care i-a oferit un drum mult mai curățat față de mașinile din clasele superioare, iar acesta a câștigat 2 probe speciale la general. Și care credeți că sunt probele alea cele mai consacrate din istoria raliului Monte Carlo? Și anume Col de Bro și Col de Turini. Extraordinar! Iar chiar mi s-a părut, a fost un deliciu pentru mine să vizionez acest raliu, pentru că am văzut asemenea recorduri bătute, am văzut asemenea performanțe, am văzut asemenea diversitate în mașini, asemenea diversitate în luptele pentru victorii, ceea ce nu am mai văzut, pentru că anul trecut la VRC2 Oliver Solberg încerca și bătea pe unde apuca, adică nu pot să condamn chestia asta, pentru că Oliver e un pilot extrem de bun și împreună cu el fac un echipaj foarte bun. Dar, Johan Rosell a fost lovit de ghinion, Griazin la fel, Griazin fiind cu Skoda pe atunci, cu Toksport, chiar împreună cu Robert Virves. Un raliu ce s-a dovedit chiar foarte interesant. Și să nu uităm, un astfel de raliu extraordinar, cu condiții tipice, istorice ale raliului Monte Carlo. La acest raliu nu putea lipsi faimosul Monaco și faimoasa porțiune a circuitului de Formula 1, acel alergat spre virajul 1 San de Vot, coborârea în, să spun așa, în șicana Nouvel, bine, în zona Nouvel, în zona portului, în zona piscinei. Spectacol, acea probă specială pe noapte, păcat că a fost pe ploaie și mulți piloți au pierdut aderență. N-a fost un spectacol chiar 100% garantat, dar a fost foarte frumos, a fost o inițiativă extraordinară. Au fost și diversi invitați, foarte, foarte frumoasă atmosfera și un cadru clasic pe care ni l-am dorit cu toții. Iar după această, să zic așa, perfecțiune din partea Toyota Gazoo Racing, urmată de Hyundai cu M-Sport abandonată, e bine, s-a ajuns, să spun așa, la următorul clasament general, unde Oliver Solberg pentru prima dată a ajuns lider cu 30 de puncte. Elfyn Evans era în spatele său la doar 4 puncte, pentru că actualul punctaj al campionatului mondial constă în puncte de la 1 la 25 pentru primele 10 poziții și de asemenea 5 puncte pentru primii 5 clasați la general pe Super Sunday și de la 1 la 5 puncte pentru primii 5 clasați pe Power Stage. Deci, clasamentul general: Solberg, Evans 26 de puncte, Ogier 18 puncte, Formaux 17 și Neuville 10. La constructor, bineînțeles, Toyota 59 de puncte, Hyundai 35, M-Sport nula. La VRC2, așa cum am spus, pe lângă despre cine a vorbit Ingram, pe la Morg, etc., Roberto Dapra a adus cea mai bună clasare pentru Skoda, locul al doilea. Eric Camili, care trebuia să fie pe podium, a fost penalizat drastic pentru o întârziere, chiar dacă nu mă înșel, la ultima probă la Power Stage. Am spus de Matteo Fontana, care a câștigat. De asemenea, la raliul Monte Carlo au fost prezente și clasele Rally 4, Rally GT, pentru că Franța este renumită pentru piloții care concurează cu Alpine. Chiar și Sebastien Loeb, care a contribuit, dacă nu mă înșel, la dezvoltarea modelului Evo, adică RGT Plus a Alpina 110, care seamănă, bineînțeles, cu modelul GT4, volanul la fel, configurațiile foarte la fel, iar acest
clasament avea să schimbe puțin soarta câștigătorilor la raliul Suediei. Dar, înainte să intrăm în discuție despre raliul Suediei, aș vrea să vorbesc despre cine a venit din partea Toyota la această etapă, și anume Esa-Pekka Lappi și Eni Melkkonen. Acum, la finalul anului 2024, Eni Melkkonen și Sami Pajari trăiau un moment de glorie. Tocmai câștigaseră titlul mondial în VRC2, l-au, să spun așa, semi-umilit pe Solberg, care postase înainte de începutul raliului că abia el stă pe canapea, raliul Japoniei, că el stă pe canapea și așteaptă să câștige titlul mondial, să-i se dea pe tavă, which didn't happen. Iar cei doi, după ce au devenit campioni mondial pentru al doilea an consecutiv, au dat bomba sezonului. Și anume, Pajari avea să renunțe la copiloata Eni Melkkonen pentru a concura cu un pilot de sex masculin, cu un copilot, să zic așa, de sex masculin mult mai experimentat, și anume Marco Salminen. Iar motivul, un alt motiv al deciziei a fost și problemele relației dintre cei doi care se acumulaseră pe parcursul anilor. Iar Sami a spus că voia un copilot cu mai multă experiență, voia deja să se lupte pentru postul de învingător și știa ce a spus, pentru că deja Oliver Solberg a venit și a obținut 2 victorii în primele 2 participări într-un Yaris, iar Sami s-a chinuit în cele mai multe raliuri să prindă și top 5-ul, which is weird. Reacția lui Eni a fost una de supărare și a fanilor de asemenea la fel, mai ales în lumea actuală unde femeile sunt din ce în ce mai promovate în motorsport și merită acest lucru, bineînțeles, iar Eni a fost profund afectată și a declarat public că a fost luată prin surprindere. Și deși știa de decizie cu puțin timp înainte de anunț, a precizat că nu a fost decizia pe care și-a dorit-o și voia să continue cu Sami, iar a acceptat, bineînțeles, cu profesionalism situația, recunoscând că în lumea raliurilor pilotul este cel ce are ultimul cuvânt. Acum, trecem la Esa-Pekka Lappi. Ei bine, Esa-Pekka Lappi nu a mai concurat în VRC după 2024 din cauza faptului că partenerul său, copilotul său, Janne Ferm, și-a anunțat retragerea la finele acestui sezon, iar la începutul lui 2025, rămas fără copilotul său de nădejde, el a crezut că cariera sa s-a încheiat și a decis, într-un mod mai profesional totuși și în ciuda nervilor, să facă un pas în spate și să concureze în acel an, în 2025, în campionatul național finlandez de raliuri, într-o Skoda Fabia RS Rally 2. Iar acesta a decis să se alieze chiar cu Eni Melkkonen, iar cei doi s-au înțeles excelent și au dominat competiția internă, câștigând titlul național, dar și recent victoria în campionatul finlandez, o să explic de ce n-am luat victoria în general, la cerebrul raliu arctic al Laponiei, să spun așa, numit Tunturi Rally, unde Eni și-a îndeplinit visul de a câștiga trofeul iconic în formă de coarne de ren. Lappi declarase că una dintre motivațiile sale principale a fost că își dorea să concureze în continuare, dar și să o ajute să facă, să spun așa, un ajutor reciproc atât pentru el cât și pentru Eni, să câștige mai multe trofee, să spun așa, recimenteze un loc printre cei mai buni din lume. Iar aceste succese i-au ajutat să ajungă pe grila din 2026, acolo unde primul raliu avea să fie cel din Suedia, din zona Umeå. Acum, ca să vorbim un pic despre, să spun așa, revenirea asta, după ce crezuse că a terminat cu VRC-ul, succesul obținut alături de o copilotă talentată și dornică de afirmare i-a reaprins spiritul competitiv. El a fost foarte încântat și surprins să primească această nouă șansă, venind cu experiența sa, cu constanța sa, alături de ambiția și dorința de revanșă a lui Eni.
Acum, așa cum am spus mai devreme, raliul Suediei desfășurat între 12 și 15 februarie a fost, să spun așa, organizat în zona Umeå. Iar Umeå este o locație adusă în VRC din 2022 din cauza că fosta locație, celebrul județ sau whatever you may call it, Värmland, din cauza încălzirii globale, în 2020 și 2021 a avut parte de cea mai puțină zăpadă din istoria organizării raliului. În 2021, raliul desfășurându-se majoritar pe macadam. Acum, revenirea, sunt prost. Venirea în Umeå, în județul Västerbotten, a garantat, bineînțeles, din 2022 încoace, fiind o etapă desfășurată mai la nordul țării, să spun așa, prezență a unui strat consistent de zăpadă și gheață, elemente definitorii pentru singura etapă cu și de iarnă pură din calendarul campionatului mondial. Iar deși suprafața de rulare este caracterizată de cel mai scăzut coeficient de frecare teoretic, interacțiunea dintre anvelopele cu ținte și permafrost transformau raliul Suediei într-una dintre cele mai rapide provocări ale sezonului, mașinile Rally 1 putând să atingă viteze și de 190 sau chiar 200 de km pe oră, chiar și având doar 5 rapoarte la cutia de viteze. De asemenea, Oliver Solberg a venit la această etapă ca deschizător, etapa de casă. Oliver Solberg a venit aici ca câștigător de 3 ori consecutiv în campionatul mondial de Rally 2. Deci, la VRC 2. Totuși, Elfyn Evans, după victoria din 2025, a doua victorie din cariera sa în Suedia, urmărea să-l depășească pe suedez și să obțină, să spun așa, primul loc în clasamentul general. Am reușit să fac acest lucru și o să explic mai în detaliu. În primul rând o să încep cu faptul că a fost din nou o umilință din partea Toyota. Hyundai n-a mai avut probleme tehnice, însă a avut mai mult probleme de ritm. M-Sport la fel în spatele Toyotelor și a Hyundai-urilor. Lumea a început deja să numească această serie Yaris Cup, ceea ce e deja primul defect al acestui sezon, dar este un sezon imprevizibil. A fost un raliu ce a venit împreună cu deja-vu-ul din 2025, unde Elfyn Evans și Takamoto Katsuta s-au luptat cot la cot. Asta s-a întâmplat și în acest an, însă Elfyn Evans a avut mai mult, să zic așa, spațiu de respiro față de Taka. Zăpada și gheața din Suedia a ajutat foarte mult să ai o mașină mult mai ușoară cu cât mai puține pneuri de rezervă, pentru că a ajutat foarte mult la impulsurile direcționale, lucru de care Toyota a profitat. De asemenea, din câte știu, M-Sport a avut probleme enorme în prima zi în ceea ce privește presiunea în pneuri. Martin Sesks, care a revenit, bineînțeles, după ce aproape a câștigat anul trecut în Arabia Saudită și la fel a avut probleme cu PNL pe tot parcursul sezonului 2025, a început sezonul 2026, ghiciți cu ce? Cu o pană. Și nu o pană, ci 3 pene într-o singură buclă, și anume prima buclă a zilei de vineri, ceea ce a adus retragerea, bineînțeles, din ziua de vineri, din cauza problemelor mecanice aduse de delaminarea acestor pneuri. Bun, acum, revenind la grupul fruntaș, în primul rând, în aceste 18 probe speciale, lupta a fost foarte tensă, mai ales la vârf, dar Elfyn Evans a avut tot ce trebuie pentru a câștiga și pentru a domina magistral raliul. De asemenea, dacă în anii trecuți au fost mai mult Rovanperä și Hiltunen, anul ăsta echipajul desemnat să reprezinte, spun așa, echipa Toyota la raliul
Arctic din Laponia a fost Elfyn Evans și Scott Martin, care au câștigat raliul magistral la general cu o viteză medie istorică de 126 de km pe oră, ceea ce în raliuri este o viteză enormă pentru un raliu. Hai să începem cu ziua de vineri. În ziua de vineri am avut niște probe foarte grele, precum Big Distum de 28 de km, Anders Vazne de 21 de km aproape și Beck. Oliver Solberg pentru prima dată a trebuit să curețe terenul, să spun așa, traseul, pentru prima dată în carieră, pentru că în VRC2 nu făceai chestia asta plecând după toate mașinile Rally 1 și bineînțeles făceai asta doar în cazul în care erai clasat al treilea, dacă nu mă înșel, în acea clasă pe Power Stage. Dar bineînțeles Power Stage era deja a doua rulare a unei probe ce a fost rulată în dimineața respectivă. Solberg, din păcate, a ajuns într-un punct critic, a suprapilotat din cauza frustrării de a pierde zecimi de secundă la fiecare kilometru, iar pe proba specială 2, suedezul a greșit negocierea unui act de păr strâns, iar dezastru, să zic așa, nu pot să-l numesc dezastru, dar dezastrul s-a produs pe următoarea probă specială, pe Anders Vednet, pe proba a treia, unde, într-o încercare disperată de a recupera timpul pierdut, Oliver a subvirat masiv și a intrat într-un snowbank, însă a reușit să revină pe traseu, a lovit din plin snowbank-ul dintr-o parte, a revenit și l-a lovit din nou și a revenit pe traseu, însă a avut o pană la anvelopa stânga față, costându-l pe Solberg peste 3 minute și prăbușindu-l pe locul 6 în clasamentul general, visul unei victorii fiind, bineînțeles, plus pe apa sâmbetei, pentru că singura modalitate era ca Evans și Katsuta să abandoneze. Elfyn Evans, bineînțeles, așa cum am spus, a valorificat imediat de gringloada tânărului coechipier, iar cu o trasă curățată perfect, galezul a impus urind veloce, câștigând majoritatea probelor și instalându-se confortabil la conducere încă de pe parcursul dimineții de vineri. Odată cu trecerile multiple pe fiecare probă, șanțurile s-au adâncit, expunând pietrișul ascuțit de sub gheață. De asemenea, după ziua de vineri și mai ales pe cea de-a doua rulare a probelor, în majoritate, Takamoto Katsuta a lansat, bineînțeles, o ofensivă, având și el o poziție de start destul de avantajoasă după un raliu de la Monte Carlo, unde a pierdut foarte mult timp și n-a avut o clasare pe măsura așteptărilor sale din cauza mai ales a pierderii, cum se numește, power steering-ului. Deci a fost un început complicat de sezon, dar o revenire spectaculoasă la Suedia. Servodirecții, pierde servodirecții pentru că încercam să gândesc cuvântul. Iar M-Sport Ford a trebuit să revină după această criză unde toate echipajele au făcut pană din cauza măsurătorilor și predicțiilor eronate în ceea ce privește nivelul de presiune în pneuri. Așa cum a spus Martin Sesc, a fost cel sacrificat, dar pe parcursul raliului John și Josh, piloții full-time, au demonstrat că pot să se lupte cu greii, mai ales John, care s-a apropiat pe tot parcursul raliului de Thierry Neuville ca și ritm, fiind mult mai rapid decât belgianul campion mondial în 2024. Pe parcursul raliului, bineînțeles, Elfyn Evans conducea, Katsuta ba ataca, ba greșea, ba la finalul probei pierdea tot timpul pe care îl, să spun așa, obținea la începutul probelor. Pentru Hyundai tot raliul a fost mediocru, pentru M-Sport a fost primul raliu din acest sezon cu puncte. Ce să spun surpriza? Surpriza, podiumul, ce surpriză? Păi în Suedia podiumul a fost format din Elfyn Evans, Scott Martin, câștigători, Takamoto Katsuta, Aaron Johnston, locul al doilea, din a doua clasare consecutivă pe locul secund pentru Katsuta în Suedia,
și Sami Paiari, care a reușit să obțină primul podium al sezonului. Un podium bine meritat, dar în același timp pe care finlandezii îl voiau, mai ales după greșeala enormă de la Monte Carlo, unde, dacă nu mă înșel, în ziua de sâmbătă, proba 10, 11, 12, ceva de genul ăsta, voi să spuneți în comentarii, au alunecat de pe trasă și au intrat în plin într-un pom. Bun, bineînțeles că Elfyn Evans nu putea să se lase fără să câștige tot raliul duminică Power Stage și a ajuns, dacă nu mă înșel, la 60 de puncte chiar, deci foarte, foarte bun ritm. Nu, Neoville a câștigat Power Stage-ul, mă scuzați, Neoville a câștigat. Deci, o performanță foarte bună pentru Hyundai, uite, asta e de lăudat. Ce mai pot să mai spun este că au existat ordine de echipă la Hyundai, deoarece s-a dorit ca Formos și Coria să fie echipajul care termină cel mai sus, pe locul al 5-lea. Esa-Pekka Lappi și Eni Melkonen au încheiat primul raliu în campionatul mondial ca echipaj împreună pe locul al 6-lea, o clasare excelentă pentru cei doi, mai ales că Esa-Pekka nu a mai avut experiență de un an și ceva cu mașina i20 în hatchback Rally 1. Așa cum am spus, M-Sport a ajuns în puncte. John Armstrong a încheiat de data asta oficial raliul peste coechipierii săi, ceea ce a demonstrat faptul că alegerea lui Rich Millener a fost una foarte bună și că să ne așteptăm ca Armstrong în următoarele etape chiar să atace Hyundai, poate chiar să atace Toyota, să atace podiumul. Să vedem că urmează Kenya, urmează Croația, iar în același timp Thierry Neuville, așa cum am spus, chiar dacă a câștigat Power Stage-ul, a avut un nou weekend execrabil, definit de frustrări. Belgianul nu a putut găsi sub nicio formă echilibrul suspensiei frontale, pe care se bazează stilul său de pilotaj, plus cumulat cu excursiile în decor și problemele bizare de vizibilitate, cauzate și de sistemul de degivrare. De asemenea, Adrian Formeau, chiar dacă a fost concentrat și a evitat erorile, a fost vizibil frustrat pentru și în același timp a fost și umilit pentru că din ce țin eu minte, el declarase după Monte Carlo că noi avem o mașină foarte bună, la Monte Carlo nu s-a văzut ce poate cu adevărat Hyundai-ul și tot acâmul și bineînțeles s-a urmat și karma, umilința în sine. Iar, bineînțeles, să spun, câștigul lui John Armstrong din tabăra M-Sport Ford a adus o tristețe pe fața lui McErlean, a adus o tristețe pe fața lui Sesks, chiar dacă Sesks a câștigat o probă specială la general, dacă nu mă înșel, pe proba specială a 10-a, numită Sersiölden, ceva de genul ăsta. De asemenea, dacă să încheiem cu VRC1, ajungem la VRC2, unde au existat mai multe surprize. În primul rând, Lancia, nu a participat. Lancia a decis să nu participe la această etapă de iarnă. Lancia a decis, din câte știu, să își înroleze piloții în prima etapă a campionatului național italian de raliuri pe Macadam, pentru a testa, bineînțeles, setările înainte de etapa din Kenya. Iar am avut parte de niște reveniri de senzație. Ce înseamnă asta? 1. Roope Korhonen, care în ultimii ani al său Yaris Rally 2, împreună cu copilotul Ansi Finca, dacă nu mă înșel, au avut un raliu extraordinar. Un raliu pe care l-au dominat de la cap la coadă. Bine, nu pot să zic dominat total, că n-au câștigat cu o diferență foarte mare. Din câte știu, a fost 10 secunde și un mic, 10,1, 10,2. Victoria a fost una super importantă pentru el, mai ales el anul trecut concurând doar în etapele europene, atât în RC cât și în VRC, fiind câștigător în raliuri precum Finlanda sau Ungaria.
Pe locul al doilea și o altă revenire foarte, foarte frumoasă a fost, locul al doilea a fost ocupat de Teemu Suninen. Dacă nu știți cine este Teemu Suninen a participat și pentru mai mulți ani și la clasa regină, mai ales încheindu-și cariera, dacă nu mă înșel, la M Sport Ford, înainte de era hibridă și era Puma în sine. Iar Teemu Suninen a fost secundat de copiloata Jani Husi, care la fel, dacă nu mă înșel, l-a secundat anul trecut pe team principalul Toyota Jari-Matti Latvala, care la fel a terminat pe locul al doilea, au terminat pe locul al doilea, dar la etapa din Finlanda. Chiar a fost o revenire foarte interesantă și foarte frumoasă pentru Suninen, care nu au mai avut o etapă participată de aproape 2 ani. În sine, o etapă în sine de 2 ani, ceea ce este extraordinar. Iar podiumul exclusiv finlandez a fost completat de Lauri Jona. Lauri Jona, pe care îl știți că, din câte știu, a fost și campion la VRC 3 Open, dacă nu mă înșel, în 2022. Voi să mă corectați. Lauri Jona, care a fost parte și din MRF Tires anul trecut, mai ales la etapa din Croația. În același timp, după acest podium finlandez, a urmat Tuukka Kaupinen, dacă nu mă înșel, care în vârstă de doar 19 ani a impresionat foarte mult. De asemenea, să remarcăm venirea australianului, nu zic rău, Taylor Gill împreună cu Daniel Birkic, care au venit pe un Toyota GR Yaris Rally 2, Gill fiind, din câte știu, chiar mutat în Finlanda ca domiciliu pentru a se focusa pe cariera în rally-uri, pentru a atrage cât mai mulți sponsori și așa. Și a folosit experiența sa și a obținut să spun așa, un loc 4 un top 4-5 de invidiat. Și de asemenea am mai avut și o revenire și a lui Isaac Reierson, care n-a fost chiar o revenire spectaculoasă, terminând în spatele tuturor celor menționați, dar da. Deci, primele 6 poziții: Roope Korhonen, Anssi Vinca, Teemu Suninen, Jani Husi, Lauri Jona, Antti Linnake-Keto, Taylor Gill, Daniel Birkic, Isaac Reierson, Stefan Gustafsson, Michael Sotolo, Maciej Baran. După aceasta, ca să și încheiem situația, am avut campionatul mondial la juniori. Dar, stop! Aici am avut o problemă foarte mare și anume faptul că au fost foarte puțini înscriși în acest an, pe lângă cei din VRC 3 care nu participă la junior, cum ar fi Ateo Fontana. Ei bine, prezențele cele mai importante se anunțau a fi campionul european la junior, Kalle Karlberg, cu Jorgen Eriksson, dacă nu mă înșel, ceva de genul, sau nu mai știu cum îl cheamă pe copilotul său, trebuie să-mi amintesc. Levi Lasila, de asemenea Raul Hernandez și dezamăgirea, atenție, dezamăgirea, turcii Ali Türkan și Kerem Kazaz, care după ce au obținut cei mai buni timp în shakedown și cred că și în prima probă, nu mai țin minte, dar cel puțin în shakedown, au greșit enorm pe parcursul raliului și au terminat pe ultimele poziții. Deci, primele 3 poziții la Junior VRC, Kalle Karlberg, Levi Lasila și Raul Hernandez. Pentru Kalle Karlberg a fost o etapă colosală. Aproape 2 minute a fost ecartul. Da, 1 minut 52.5 și distanța până la Hernandez 4 minute. Deci foarte bun raliul. Iar așa cum am spus, turcii au terminat ultimii. Raul Hernandez, campionul supercampionatului Spaniei, dacă nu mă înșel, a venit la juniori. Vom vedea ce urmează, dar cred că Karlberg pleacă cu prima șansă.
De asemenea, am uitat să menționez la VRC 2, Mile Johansson, care concurează cu M-Sport, a abandonat din prima zi din cauza că, din câte știu, a avut un accident, iar accidentul i-a străpuns ușa din stânga, avariând și roll cage-ul, iar din cauza asta ești out tot raliul, which was sad. Iar să revenim la VRC 1 și să discutăm punctele de la general, avem top 7-le ce urmează. Elfyn Evans, 60 de puncte, deci va deschide drumul în cheie. Oliver Solberg, 47 de puncte. Takamoto Katsuta, 30 de puncte. Adrian Fourmont, 28 de puncte. Thierry Neuville, 21 de puncte. Sebastien Ogier, 18 puncte. Sami Pajari, 17 puncte. Deci, se cam știe, după, mai ales și după acest monolog de o oră și 5 minute, se cam știe deja situația. Deja VRC-ul, din păcate, singura parte proastă e că devine un fel de GR Yaris Cup, pentru că Hyundai și M-Sport nu prea le prind. Iar aceste raliuri au fost chiar spectaculoase, au fost chiar interesante. Cel mai mult personal mi-a plăcut Monaco-ul. La Suedia a fost ceva mai ordinary, să zic. Iar atenția întregului paddock se va îndrepta acum către următoarea provocare majoră. Dacă nu mă înșel, la mijloc de martie, stâncile neiertătoare, macadamul plin de noroi, căldura sufocantă, feș-feșul imprevizibil din Kenya. Avem raliul Safari, care va reprezenta veritabila etapă de foc pentru fiabilitatea șasiurilor, fiabilitatea motoarelor, rezistența piloților. De asemenea, din câte știu, Ogier revine. De asemenea, SAP Calapi și Eddie Melkeren vor pilota în continuare și la această etapă. Iar vom vedea ce urma. Ei bine, dragilor, mulțumesc pentru că m-ați urmărit. Se pare că am ajuns la final. Vă mulțumesc mult pentru susținere și vă mulțumesc și în numele echipei Apex Motorsport News pentru susținere, atât la articole cât și la podcasturi în general și la Sim Racing, pentru că câțiva dintre voi probabil mă știți și din Sim Racing. Dacă v-a plăcut acest episod al poveștilor motorsportului și mai vreți să ascultați povești din VRC, indiferent dacă sunt, nu, glumesc, povești complete și din cât de cât corecte din lumea VRC-ului, apăsați butonul de like, bineînțeles. Vă aștept cu un subscribe, așa cum am spus și la început, și pentru sugestii și corecturi pe care o să le iau în considerare, pentru că nu mă consider perfect și, așa cum am mai spus de fiecare dată, încerc să învăț acest motorsport, dar și să îl povestesc cum trebuie și să aduc această pasiune și către voi. Până data viitoare, dragilor, vă urez toate cele bune și la revedere. Pe curând!